Bine v-am găsit la un nou vlog, cum știți, iar cu friu. Da? Nu uitați să dați un follow, un urmărire și un like. Apăsați pe călcățe și haideți să nu mai stăm atâta la vorbe și de câte văd nu este nimeni activ, deci asta o să jucăm singur. Deci asta jucăm singur. Și acum să-i dăm. Și acum o să-i dăm. Și acum o să-i dăm pe ăsta. Și începem să nu mai stăm atâta și să-i dăm. Am dat și legătură cu filmarea aia, cu aia strâmbă. E bine, a apărut ceva la cameră și na. Dar o să filmăm de acum numai corect. Și îmi cer scuze. N-aș fi ce mort. Eu nu știu cum e. Nu știu. Bă, dar te uiți și afli. Te uiți și intrați pe Aplicație. aplicația de filmat pe YouTube. Stați un pic că e sora mea aici și vrea să-ți facă. Dați-i follow. Dați-mi urmărirea. Actriz. Au. Aici mai glumim, mai râdem. Și în legătură cu voi. Dați-mi și voi un urmărire dacă vă uitați, că nu e greu. Cum vă rățui așa eu. De exemplu, acum e 9 dimineața și 21. M-am sculat la 7 ca să fac videoclipuri. Da. Ce are mă ăsta? Eu știu ce are. O să intrăm cu altul. Dar să le mergem pe ăsta. Treceți. Stați un pic, frații mei, să pun un pic de stop, pentru că trebuie să... Deci am venit ăsta cu nu știu ce. Mi-a tras în mine. Ce vii tu așa? Nici pe nepregătit. Dați urmărire la... Cum te cheamă? Monescu Beatrice. Monescu Beatrice. Sora mea. Cu B mare și cu Monescu mare. Bine, Bea. Deci are nu știu ce de la și îmi dă. Las că și eu îmi pun ăla. Eu sunt mai prost. Now into stealth mode. Nu e corect așa, mă.
direct i-am dat. Nici nu mai am apucat omul să pună ținta să pună pe mine, că direct cap i-am dat. Să ne jucăm, Pablo. Telefonul un pic. Mi-a tras de data asta și el. Haide. Și mor, bă, hai, bă. Hai, fraților. Sunt mereu pe locul 1, locul 2, nu fac un pas înapoi. Nu fac aici de la guță. Talent. No one can track me down. No one. Dar ce te-ai descărcat o aplicația? Abia. Da. Cum e? Suntem aici cu Lucas. Zi să-mi dai urmărire. Hai să intrăm din nou, fraților. Am dat, am și intrat. Deci dacă nu are ce, mai nu. Deci sniper e vrea. Omul meu să treagă. Parcă mă știam bine cu sniperii astea. Nu, ala cap dădeam. Și mort. Adică așa eram cu vărul meu. Bum! Deci în cap deja mai așa. Direct așa. Lasă pe aici pe vărul meu. Trebuie să mai aprindem focul. Ala, tu nu ești până. Nu ești până. Aoleu, frate. Stați un pic că trebuie să mă duc și eu pe baie. Da. Am revenit, fraților. Îmi cer scuze, sunt sorele mele aici. Dar nu mai vorbiți atâta. Și salutare, îmi cer scuze pentru sorele mele. Am pus un pic de stop ca să vorbesc cu ele pentru că nu e ok. Ce nervi îmi face. Am pus din greșeală pauză, cred. Cred că am pus din greșeală pauză. Da, frații mei.
mort. Direct în cap am dat. Stau pe sus acum. Stau pe sus. Nu. Să-mi dau față. Așa. Trebuie să-l prind. M-a prins. Ok, fraților. Haideți să ne jucăm. Deci, pentru cei care nu știu, eu joc free. Nu de mult timp, pentru că nu sunt foarte bun la free. M-a omorât, a câștigat, merită. Da, frații mei, m-am gândit să punem acum la altceva. Punem la mine. Așteptăm. Și, frații mei, din greșeală am pus pe stop. Ok, aici butonul ăsta. Nu uitați să-mi dați un like. Un like și vă abonați la canalul meu. Pentru că depun foarte mult efort. Chiar dacă voi zice, bă, Lucase, dar nu faci interesantă. De-abia ce am început ieri. Da? Și pentru asta, pentru mine nu am ce să fac. Pe mine, dacă voi îmi dați un subscribe, deci vă place să fac. Dacă nu îmi dați, eu cred că nu sunteți oameni pe canalul meu. Nu vă place să fac. Nu dați un like, nu vă place să fac. Așa că dacă voi dați un like, eu o să depun mai multe. De exemplu, ieri a sunat omul la poliție. Dar noi, pentru voi, am făcut orice ați văzut. Ați căutat, ați primit, ați luat, ați dat. De seama, pe noi ne ajută foarte mult. Pe mine mă ajută foarte mult. Când ai urmărire. Nu știu. Haideți să-l găsim. Dar nu e aici. Da, unde-i? Stinge becul. Ah, de acolo, ah, de acolo. Și de ce fugi acum? Nu te prinde Lucas? Că nu te prinde și încă o oră de șarpe te prinde. Mult. Deci, ați văzut ceva ce-ți de viață. Haideți să plecăm. Și da, dacă vreți, voi să-mi facem Da, lasă-l la fugă.
dați urmărire la Mânescu Bea, M cu M mare, B cu B mare, pentru că este sora mea. De asemenea, ea face cu Roblox, cu Free Fire și a face la fel ca mine. De-abia astăzi ce s-a deschis de vreo 5 minute contul, da? Să nu mai zi mai multe. Yo, come on in, Michael. Stați un pic. 2 secunde. Spune un pic. Și am revenit, fraților, am căutat o mașină și până la urmă am găsit mașina. Știți? Nu uitați să dați un subscribe, un like. Replica sau față. Mi-a făcut un pic de mult. Și da, fraților, haideți să căutăm playeri ca să le dăm așa în cap. Îi împușcăm mai rău ca... Uite, de exemplu, ăla e acolo. Unde-i? Uite, de... Bum! Bum! Direct una în cap i-am dat. Și da, dați-mi un like. Nu vă speriați pe fundal la cât se aude poliția. Nu e poliția. Na da, haideți să găsim. Unde? Stați un pic să-mi dau un pic de viață. Dominating. Deci nu e bună arma asta, fraților.
Triple. Rampage. Este fug de zonă, fraților, că mă prinde rapid. Mai sunt 5 oameni. Ok, frate, ok. Bă, ia să bași că stau aici. Vreau să bași. Unde ești? Killing spree. Câștigătorul se știe la băie, băi! No one can track me down. No one. Ok, frate. Bă, pupații mei. Hai să încercăm. Unde e aplicația ta? Ai pus pe stop. Mai e? Ești afară, Afară? Da? E de tot. Cum să nu? Unde e aplicația? Da, aici? Da, nu? Cum să mai trebuie. Și abonați-vă, cum te cheamă Bea? Monescu Beatriz. Monescu Beatriz. Da, cu primare și cu Monescu. Și ok. Lângă mine. Și sora mea, Melissa, încă nu s-a făcut canal de YouTube, dar o să-ți faci, Melissa? Nu. Zi încă o dată. Nu! Aoleu. Și bubulina mea, sora mea asta. Și ea cine?
Uite cum stă ăsta, mă, ca o ce stă. Da, fraților, da, nu. Bă, da, ce... Dar nu știu ce iube. M-a omorât 5-0. Se știe mai bine, v-am zis și la început, că nu prea mă știu. Și da, fraților, cam acesta a fost tot videoclipul. Vă mai așteptăm aici la mine, dați-mi un subscribe. There's nothing I can Da, access. pentru mine mă Is ajută this the foarte reality? mult. Or just your reality? Da, pe mine mă ajută foarte mult și cu a fost Lucas, Dragonașul, Omul și v-am pupat. Vă așteptăm la următorul videoclip. Ciao!